Hei, salut, eu sunt Carol și bine ați venit pe canalul Documentary World. Astăzi vom discuta despre antimaterie. Ce este antimateria și cum a apărut? Păi, oamenii de știință au calculat și au observat niște particule care sunt exact la fel ca orice altă particulă elementară, doar că sunt opusurile lor. A fost descoperit un pozitron, care este inversul electronului. Dar, hai să clarificăm un lucru. Nu e doar o speculație. Și să mai clarificăm ceva. Materia neagră și cu antimateria nu sunt același lucru pentru cei care fac confuzii. Repeat. Materia neagră este o materie care nu poate fi observată și tot ce observăm sunt fenomenele. Însă antimateria sunt niște particule care au fost observate și se știe de mult de existența lor. Există antiatomi, antiprotoni, antineutroni, pozitroni, antiquarci. Acum, de ce o bombă cu antimaterie ar fi atât de rea? Gândește-te că un antiquark cu alt antiquark, dacă s-ar întâlni, ei produc o energie imensă, doar 2 quarci. Nu știu câțiva protoni și antiprotoni au fost destui pentru a produce energie destulă ca să fiarbă o cană de apă. Deci gândiți-vă că o cană de apă a fost fiartă cu atât. Deci vă dați seama câtă energie eliberează acea distrugere. Ele când se întâlnesc se distrug. Ok. Acum gândiți-vă că doar 0,5 mg de antimaterie și 0,5 grame și 0,5 grame de materie și de antimaterie o să producă prin autodistrugerea lor energia cât bomba de la Hiroshima, care nu mai știu cât avea. Hai să ne gândim că luăm o bombă de la Hiroshima care funcționează pe acest principiu, care e la fel de mare. Aia o să distrugă orice oraș mare din lume și poate o să facă și apocalipsa pe o coastă. Ca să ne gândim mai bine, o erupție vulcanică din America a avut 100.000 de megatone de TNT. Doar 10 kg de antimaterie, atenție, doar 10 kg de antimaterie ar fi destule pentru a face exact la fel ca un cutremur. Și 500 de kilograme de antimaterie poate pentru a face apocalipsa. Și gândiți-vă că doar 500 de kilograme sunt destule pentru apocalipsă și vreo 10 kg pentru a distruge un oraș gigantic și să faci daune și mai departe. Gândește-te la asta. Și vulcanul ăla era imens. Dar tu numai cu 500 de kilograme, numai cu o tonă, 500 de kilograme de materie și 500 de antimaterie, tu o să poți obține energia erupțiilor vulcanice. Deocamdată este bine că oamenii de știință pot produce această antimaterie, dar păcat că se distruge și la scară mică. Capcanele electromagnetice au funcționat destul de bine. Un mini-accelerator portabil care trage cu o rază de atomi, care dispersează cumva electronii și pozitronii care să nu intre în contact și tot felul de capcane. Și incredibila durată de viață antimateriei a fost de 1000 de secunde. Bă, nu știu, mie mi se pare cam tare. Și hai să mai clarificăm ceva. Explozia aceasta nu este de domeniul science fiction. Se va putea întâmpla, dar să sperăm că lumea e destul de deșteaptă ca să nu o facă. Mulți dintre voi confundați materia neagră cu antimateria, cum am spus și la început. Așa că în acest episod vom discuta puțin și despre aceasta. M-am informat foarte puțin, așa, la scară largă. Cât să pot să spun acest episod puțin și să înțelegeți care e diferența. V-am explicat ce este antimateria, nu? Inversul materiei. La începuturile universului, materia și antimateria erau împreună, se știa clar. Era o cantitate aceeași din amândouă, dar materia a avut un mic avantaj, ca să înțelegeți. Dar materia neagră nu se știe ce este. Materia
Antimateria se știe ce este, deci se știe la sigur ce este. Se știe deja că există, se știe deja că particule de ea, se știe că deja ce este de fapt, că este universul materie. Dar în schimb materia neagră nu se știe. Și o să vă explic de ea. Dar hai să vă explic puțin despre antimaterie și de ce materia predomină. Păi, sunt mulți care spun că universul nostru s-a dispersat în două sau ceva și există două realități sau bla bla bla, dar nu cred eu în toate astea. Eu cred doar că materia și antimateria, pentru că materia cu mult mai multă, între ghilimele, că nu era cu mult mai multă, cum credeți voi că era cu mult mai multă materie și antimateria erau aproape același lucru, nu era mult mai multă materie, ca zici că era încă o galaxie în plus de antimaterie sau încă un șir, nu. Câțiva electroni acolo. Și totuși au avut un avantaj când universul nu colapsa și se tot autodistrugea singur și din energia aia s-a format materie simplă, care prin avantajul ăla o supraviețuit. Există zone în univers unde mai există antimaterie. Ok, acum că am aflat ce este antimateria și știu că am zis că o să discutăm despre materia neagră, dar am zis că înainte de asta o să vă explic și puțin cum a apărut în univers. Ok, materia neagră este altceva. Materia neagră nu se știe ce e. Prezența ei a fost calculată doar ca gravitație, ca să înțelegem mai bine. Toate galaxiile, toate planetele, toate stelele din univers fac doar 15% din gravitația prezentă. Cum pot niște roiuri de stele care sunt la marginea galaxiei să se miște la fel de repede ca și ălea din centru? Exact cu aceeași forță. Deși gravitația zice că cu atât la mai distanță este un obiect, cu atât forța va fi mai mică. Dar galaxia se mișcă la fel de repede peste tot. Cum puteți explica asta? Păi s-a calculat prezența unui nou tip de materie care îi spune materie întunecată și ea nu depinde de nimic în afară de gravitație. Nimic în afară de gravitație depinde ea. Pentru că eu cred că această materie întunecată sunt, de fapt, nu cred eu în speculații, că nu știu ce, că bla bla bla, că materie întunecată vine din altă realitate, a patra dimensiune. Nu. Eu cred doar că sunt niște particule care nu le-ai descoperit încă, ca și fotonul sau ca așa, care de fapt care se ocupă doar de gravitație. Și da. Fără materie neagră se spune că n-am existat și da, e adevărat, da, mi-a replăit și cantat. Eu am fost Documentary World sau care oricum vreți să-mi spuneți și noi ne vom vedea data viitoare.